Salutare tuturor, eu sunt Justin și da, mi-a dat filmarea și da, o să-l filmez de 5 minute acest episod pentru că da, mie să nu mai dea crești din nou și acest episod va fi de 5 minute, scuze. Sper să nu dea crești din nou, să ne rugăm împreună. Da, și vorbesc mai încet pentru că na, sunt altundeva și nu vreau să stricăm. Și da, se pare că am terminat cu nicio stea sau o stea. Bun. Încă puțin. Da. Și mă scuzați puțin. Încă puțin. Mai stau, lasă-mă. Sau vor fi de 4 minute episodul. O să încercăm și ies. Și o să începem să reușim. Că petrecere acolo. Da. Bun. Poc. Interesant. Iar acest om a pățit-o. Da, boys. Da, haide că trebuie să ne grăbim repede. Haide. Repede. Fac. Cioc. Și da, se pare că o face prostie mare. Găbănată. Da. Am făcut niște baloane. Am umflat niște baloane. Da. Bun. Ciudat. Da. Mai veni câinele și l-a distrus totul. Da. Și trebuie să... Cred că o să-l fac de 3 minute, nu cred că vă supărați dacă o să-l fac de 3 minute, pentru că trebuie să plec neapărat, îmi pare rău. Sau nu, cred că o să-l fac de 4. Vedem noi. Dar să fie așa de lung, pentru că e ceva mai ciudat să spun. Și gata, o să încheiem episodul aici. Da, sper să mă fac. Eu am fost Justin. Nu uitați să dați like dacă vă place. Bye bye!